Judecă, Doamne, pe cei ce îmi fac mie strâmbătate. Luptă împotriva celor ce se luptă cu mine. Apucă arma și pavăza și scoală-te într-o ajutorul meu. Scoate sabia și închide calea celor ce mă prigonesc. Spune sufletului meu, mântuirea ta sunt eu. Să fie rușinați și înfruntați cei ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce gândesc rău de mine. Să fie ca praful în fața vântului și îngerul Domnului să-i necăjească. Să fie calea lor întuneric și alunecare și îngerul Domnului să-i prigonească. Că în zădar au ascuns de mine groapa lațului lor, în deșert au ocărât sufletul meu. Să vină asupra lor lațul pe care nu-l cunosc și cursa pe care au ascuns-o să-i piardă pe ei și chiar în lațul lor să cadă, iar sufletul meu să se bucure de Domnul, să se veselească de mântuirea Lui. Toate oasele mele vor zice, Doamne, cine este asemenea Ție, cel ce izbăvește pe sărac de mâna celor mai tari decât el, și pe sărac și pe sărman de cei ce-l răpesc pe el. S-au sculat martori nedrepți și de cele ce nu știau m-au întrebat. Răspătit au mie rele pentru bune și au vlăguit sufletul meu. Iar eu, când mă supărau ei, m-am îmbrăcat cu sac și am smerit cu post sufletul meu. Și rugăciunea mea în sânul meu se va întoarce. Ca și cu un vecin, ca și cu un frate al nostru, așa de bine m-am purtat, ca și cum aș fi jerit și m-aș fi întristat, așa m-am smerit. Dar împotriva mea s-au veselit și s-au adunat. Adunatul s-au împotriva mea cu bătăi și n-am știut. Risipiți au fost și nu s-au căit. M-au ispitit cu batjocură, m-au batjocorit, au scrâșnit împotriva mea cu dinții lor. Doamne, când vei vedea? Întoarce sufletul meu de la fapta lor cea rea, de la lei viața mea. Lăudate voi, Doamne, în adunare mare, într-un popor numeros te voi lăuda. Să nu se bucure de mine cei ce mă dușmănesc pe nedrept, cei ce mă urăsc în zădar și fac semn cu ochii, că mie de pace îmi grăiau și asupra mea vicleșuguri gândeau. Lărgitușeau împotriva mea gura lor, zisau, bine, bine, văzut au ochii noștri. Văzut ai, Doamne, să nu taci. Doamne, nu te depărta de la mine. Scoală-te, Doamne, și aminte spre judecata mea, Dumnezeul meu și Domnul meu spre pricina mea. Judecă-mă după dreptatea ta, Doamne, Dumnezeul meu, și să nu se bucure de mine, să nu zică întru inimile lor, bine, bine, sufletul nostru, nici să zică, l-am înghițit pe el. Să fie rușinați și înfruntați deodată cei ce se bucură de necazurile mele, să se îmbrace cu rușine și ocară cei ce se laudă împotriva mea.
să se bucure și să se veselească cei ce voiesc dreptatea mea și să spună pururea, slăvit să fie Domnul, cel ce voiește pacea robului său. Și limba mea va grăi dreptatea ta în toată ziua, lauda ta.